Downloadează ăsta ce ți-am trimis în privat. Ok. O să trebuiască să-ți fac pisice cu Ocean și să văd dacă ai hack sau nu. Îți dau partaj? De la ce ți-a Nu. Vrei să Îți ți arăt dau de la cu cine la Ocean. ban? Sau ce? Da, Îți avea trimit acum filmarea? mereu. Bine, îți trimit acum filmarea. Bine, nici măcar nu Aia eram am eu. cerut cumva sau nu? I-am fost complice, atât. Ți-am Ok. trimis. Perspectiva Chill out, bază la man. perspectiva mea. În fine. Să-mi bag picioare. Ăsta, Windows Anti-SS, nu știu ce, bifez ăsta? Dăm doar share la screen, te rog, Iusufe. Capa. Sună. Care? Mamă, ăsta e videoclipul de ce ți-ai luat. Da, vere, efectiv, nici măcar nu eram Nu mai eu. vrea Am și filmare aici. Era Aici un băiat, era admin, cine era? Nu, vere, era hacker, gen. Dar n-am filmare, gen, care să vadă ID-ul lui. Batul care a filmat, avea și la Deci hack asta și se am pune făcut că cealaltă. complice, aia se vede Da. că complice hacker. Păi da, și ci că să-mi facă pisice. Dacă băieți ăștia, ce că Păi dacă ești băieții mei, dacă tu ești complice PC, cum e, dacă ești complice hacker, atunci de ce să-ți mai fac asta? Oricum îți iei bani. Oricum îți iei bani dacă ești complice hacker. Bro, efectiv, băiatul ăla care a filmat așa, i-am făcut de-asta, reclamație după aia. Și a luat bani. Și mie mi-a zis că și că să-mi fac un pisic și după aia dacă nu găsești nimic, că îmi dau bani. Bine, hai, dă-mi, cum îți zice, ai downloadat ăla? Păi nu mai zis care, bifez ăsta? Ai downloadat? Da, ăla. Ok. Nu anti-SS tool evader, fără anti-SS tool evader. Ok. Bă, Așa. Paul, vezi că-i bagi virus la băiat. Vezi, nu-i nici... Ce pula mea a fost aia? Sex.mp3? Nu e vere, sunt aici. Dar What the fuck, ai? Vreau să aud. Bine. Este fix, vere, dacă ți trimit în privat. Nu sună. Așa, Da, deci, downloadează, te rog. dăm cod. Aia bă, cu ăsta nu era care Da, bagi pe 2 Trojan. secunde, te rog, Iusufle, că trebuie să asta. Acum. Paul. Pins. Ce? Rezultate. Mam, ultimul, da, uite ăsta ultimul, da, era, cum zice, cu cheating, cică. Ia să văd. Bă, Paul, Da, tu în nu știi fine. pe PC și faci... Da, normal, eu am și Red Engine, am toate hack-urile disponibile, ești nebun. Ai hack-ul ăla cu GTA Online. Da, normal că da. Generate pin pentru 5M. Aia bă, pe site-ul ăsta nu era la care îți băga Trojan în calculator, așa știu. Ce, mă? Ăsta parcă îți băga Trojan în calculator, așa știu. Bă, tu ești prost la ca? Da. Învață să vorbești. Aule, bă, Bagă și tu pinul ăsta, te rog eu. Dar Da, pe ăsta? rapid, ăla care ți l-a trimis eu. Nu. Am acolo scris că e downloading Trojan. Yes. I-am instat și morții, mă, titicu. Și peste 2 secunde îți explodează calculatorul. Aia zic. Bă, Glumesc că ăștia în pula mea. Stai calm. dar nici nu cred că are ocean setări să dai keylogger. Da. De ce se încarcă așa de greu? Hă? Îți face scanarea. Așa e ce zi faci. Oceanul îi fain, dar se încarcă greu. Și cât ai pe el pe lună? Ce? Cât ai pe el? Eu l-am gratis, că vărul meu lui tata, adică vărul lui tata, cum zice, l-a inventat. Ah, ca lumea. Eu furat ideea lui tata, știi, tata normal nu mă lasă să am asta. Mm. E Ocean, dar na, eu l-am pentru că e chiar bun. Dar Inițial, mai tata era a unul, fost cum pe se care l-a numea inventat, celălalt? Că știi? mai era încă unul foarte bun tot așa, ca oceanul. Storm. Da, așa, Storm. Ăla nu-i bun și ăla? E bună, e versiunea lui tata care a inventat-o, dar e de tot căcatul. Mm. Și tata a făcut-o drept revanșă, că unchiul meu a furat ideea cu Ocean. Aveți certuri în familie, boss. Tatăl tău câți ani are, frate? 600. Ce? Câți ani are tatăl tău? 600. Ce, mă? Oh my Cât god. de are Stai tata, jos, bă, 600. ostule, n-auzi. Cât ani are tata? Da. 600. Bine, mă, hai, salut. În orice caz. Bine. Cât are tata să Bă, facă deci patru? tata câți ani are? Da, mă, da. Că era în viață 44. Ah.
Cap. Da, bă, chiar nu e amuzant. Cum Nu-i să râzi de place, moartea bă, unui tatăl său. părinte? Eu nu înțeleg de Trăiește, ce bă, trăiește, râzi, dar e un Andrei, eu nu bețivan. înțeleg. Deci, Cum Funky să râzi? consideră mor pe tatăl său pentru că e un bețivan de aia. Dar de ce râzi de frate meu, bă? De ce râzi de Râzi, frate râzi. meu? De ce râzi de frate meu? Ești Bag de bani cu permanent WhatsApp, temporar. Da, deci, cum o zis și Paul, site-ul ăsta e făcut de vărul său, tată său lui Paul, înțelegi? Da, Da, da. exact. E făcut de mine. Bă, cum adică? De ce minți? Bă, e Nu, bă, dar făcut de serios, mine, mă. Mi-s la tichet? eu cu fratele Da. meu, cu ăsta, cu Ian, am lucrat la site-ul ăsta. Deci, deci, Andrei e frate meu și noi stăm la o cameră Da, distanță, da, știi? da. Și cum Paul e verișorul nostru... Și eu am vilă cu asta 3 etaje lângă frate noi. său. Da, da, da. Lângă noi? Dar Da. noi, frate, nu glumesc, Vilă că cu am 3 aici... etaje. Aia zic. Și așa am eu cu Bă, ăsta cu și... 4, bă, de ce mă jignești? Noi, gen, noi fii atent cum să spune ție, noi mâncăm numai caviar, știi? Aha, înțeles, da, da. Da, Nu și apoi suntem, la noi n-avem budă, noi nimeni are față. mobra. Da, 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 Exact. asta te live saving-urile Bă. pe alea, nu? Hai să foșnească Uite, odată. fii atent, Gata, ca să o deschid. Pot să iau ăsta din care e eu, vezi, mă vezi, ăsta e Ian. Ce mai zici, mă, Spunky? Care? PC check tu. Ah, tu, da, da, te văd. Ce ești știi sigur. mie și la Xenon, Lasă-l. suntem doi hackeri. Da. Moșu, să-i dai bani la 149 că recunoscut. Da, Pe e pe defin. default. Și fii atent, bă, ăsta cum îi zice, Xenox. Da, da. Xenon, scuze. Da, da, Ăsta e Ian, ăsta și eu din poză. Xenox. da, da. Îți place cu ce anorac, ce îmbrăcăminte frumos, albastru, niște ochelari și care îți place? Da, stil papanar, nu? Îți place? Da. Zi-mi părerea mea la... Uite, ăsta e de Andrei, 149, stil ăsta e o poză papanar, cu fața lui. Și-a Da, făcut da. selfie și și-a făcut selfie și-a pus-o pe Discord că îi place cum arată. Da. Mie și mie nu-mi place, nu Frumos știu. rău de tot. Îl iau de sus. Oi, e foarte frumos. Are așa un pic ochi alb, dar nu știu de la ce. Cred că așa l-a pus pe Da. De la cameră, că ea e pe vremea lui Buna. pasmante, de pe vremea lui Bă, Rating. fără supărare, dar sincer vă zic, dacă aș avea un pistol acum, v-aș și pușca pe toți. Oh, nu faci de mena tichet? Aia zic, faci de mine am ticket întrebat. bun. Ia să vedem mai de aici, Am întrebat, Hapciu. Paul. 501. No, bine, înseamnă că 149 se duce în pizdă la măsă. Mamă, Oh, dar nu. cum a făcut? Ce ai făcut? Ce ai făcut? Ai făcut magie, amice? Deci faci abuz de gafete. Face, ce faci abuz de grat? Faci vedem la ticket și abuz de grat? Bun, hai să facem aici o reclamație asta rapid. Da. 149, o să stai pe Diffan, ok? Nu, Eu... Vă dat jumpscare. Așa face Da, frate 2 meu. secunde. Eu, David, sunt ca și David. profil. 2 secunde, așteaptă, te rog, pe Staff Support 12 să termin cu ăsta, Vreau să ok? pot să mă uit și eu stau pe mute? Da, de fapt, Eu- da, dacă stai pe mute, da. Sunetele pe care le scot sunt ca Ia, și frate. prezintă poza mea de profil, să știți. Bă, David. Scoate, așa. Văd aici Instagram-ul tău pe ăsta. Poți să-ți dau follow. Da, frate. Accepti? Da, frate. Da, nici Stai nu e că-ți pe dau. privat contul. Poftim? Da, nici nu e pe privat contul. Da, tot îți dau Ne follow. supărăm, o să ai Hai să vedem. abuz de grad. 5. De mena tichet. Hello, sunteți la Hello. tichet aici? Da, Da, sunt frate. la tichet, te rog să pleci. Cine e adminul la tichet? Șmecherul Eu. ăsta care vorbește. Ce La pula, nu mi-l tribou dă. de masă. Cine e adminul? Am și nevoie de Eu. o părere mai sus. Ce îți trebuie? O părere mai sus. Două No, momentan nu, pot trage pe moșu. Da, moșul e la sine. Ăsta e oare? Nu, Nu, moș, ăsta. mai înainte să pus pe different, dar revin în 2 minute. Ce pula mea? Ai găsit mane? Nu, mane. Te joci sau? Bun, Da, hai deci să am vedem făcut- rezultatele. Sunteți Am pregătiți? Da, am Da. poză, bă, Ian, am poză cu mulți bani. Yeah. Ai poză cum... Asta nu te găsesc. Ce pula mea? 5 punct bară jos, David. Da. Te nu găsesc. Zi-mi bă Cred că numele contul tău cu că îți prea dau puțini eu. urmăritori, cred că aia e problema. Stai, nu, Am că știi, nu, 600. stai că fac eu schimb, îi trimit la frate meu, la Andrei. Am 600. Zi-mi mie. Punct, bară jos, nu? Așa e bun. Nu David, l-am găsit, cu nu l-am Aron. găsit. Vezi că deja l-am găsit înainte să... L-am găsit, A, mie mi-a câți apărut. banii tăi ăștia? Mamă, câți bani ai. Ian, am zis că- Ian. Mamă, ești miliardar, frate, ai Bugatti Nigron. Mamă, mă dai și pe matură. Bugatti Nigron. Da. Mamă, Mamă, eu vreau Mamă, uite, pisice. iPhone 14, frumos, nu ne batem joc. place. iPhone. Atâta mă doare capul, mă, la iPhone. cum era. Ba, noi 13 ăla. E Mama, iPhone. deci Andrei, mi-am luat tachisurile astea cele mai iute, mă, ale Nitro, Bag să pula mor eu tachis, de iute. Mamă, ce iPhone. Bă,
Bă, ăsta, cum îi zice, Xenox, așa zic eu. Da, da. Ți-am zis, ți-am întrebat frumos dacă îți place outfit-ul meu din porn. Nu, Da, e stil frate meu. poponar, nu-mi place. E stil Bă, mi-aș Îți poponar. place? Bă, vezi că o să ai abuz de tichet, abuz de Frate grad. meu, mi l-a făcut Ah, Andrei, mi l-a oh făcut my god, nu mă cadou bana, te și rog. tu. Nu-ți place? Bun, păi văd că faci aici, ai arfe la tichet și mie nu-mi plac arfele la tichet. Mamă, te rog, nu-mi da jail, frate. Ai Bă, de vreau 5-0, nu PC te rog check. frumos să sancționezi. 2 Și eu vreau secunde, PC David, check. 2 Îmi secunde. place, Da, da, da. îmi place RPF-ul, îmi place RPF-ul și vreau să am hack. RPF-ul? Hashtag Ok. Battle să-l banezi. Deja mă doare capul, permanent, băia, să battle. mor eu, nu mai am. Bă, Eu să-l gata, gata. banezi. Ați terminat? Nu, că mi se tot încarcă, fută-l în gură Ah, de ok. Ocean. Dă-și tu partea, că-s curios ce rezultate iese. Yeah. Păi până acum mi-arată că e cheating la băiatul, deci vreau să mă uit La care e mine? problema. Ok. La Bă, tine. cum se numește? Bă, Mm. eu am fost banat aiurea și mi-a zis Brâncuș să vorbesc cu tine, că e Da, lumea știu, David, n-ai nicio treabă. Xeno, dă-mi te rog eu partajare la ecran. Hai, ți-am dat. Da, du-te la 5M. Da, îți Da. recomand să gagica mea. Ia, beba. Was? Cine vorbește, Bist mă, bro? wieso? Ce zice mă ăsta? Bro, cine Grade. vorbești? Zu Amanda. Bro, cine Nein, vă ich vorbește? kann jetzt nicht. Stai mă puțin, stai signalul. Ja, okay, in 10 Minuten komme ich. Ja, okay, ich komme gleich. Yalla. Hai da, scuzați germană, du-te pe 5M. Yes. Să intră pe 5 Engine? Ok. Nu, dă-i click stânga la 5M, te rog. Ah, să intră în folderul Bă, ăsta? nu, exact. Așa. Intră Da. la plugins, Plugins? Da. ieși. Da. Ce state astea? Botan, AC5, Sunt adeziv, la 5M, nu DLL? știu, mă întreb pe mine. Nu sunt 5M astea, bossule. Nu sunt? Cum să nu fie? Ia, stai să văd. Ai spoofer, futu-te în gură. Ce? Adică? Ai Da, băi, spoofer. Ia. Hai spufări, ești codat, bă. E codatule, mă. Uite, bro, nu mai merge, că mi-am șters astea care zici tu. Că scot. Ce ți-ai șters? Bro, mi-am șters astea. Acum le-ai scos, acum le-ai scos? Nu, mi-am șters Asia adesiv astea vere și efectiv nu mai merge. Degeaba ai spoofer, degeaba, nu, Un pare spoofer. rău, nu primești bani. Ai Corect. spoofer, nu primești bani. Ce spufărăm? Pare rău, salut. Ce-am făcut vere?